O familie era entuziasmată să se mute în noua lor casă închiriată, dar lucrurile au devenit ciudate foarte repede. Luminile pâlpâiau, ușile se trânteau, iar noaptea se auzeau șoapte. Au spus că au văzut siluete întunecate, iar cineva a simțit cum ceva îi trăgea pătura în timp ce dormea. Speriați, s-au mutat și l-au dat în judecată pe proprietar pentru returnarea garanției, spunând că locuința le-a provocat stres emoțional și spiritual. Proprietarul a negat, acuzându-i că au inventat totul doar pentru a evita să plătească chiria. Într-un incident bizar, aproximativ 20.000 de albine au urmărit o mașină prin oraș, pentru că regina lor era prinsă în interior. Roiul s-a agățat de vehicul, refuzând să îl lase în pace. Proprietarul mașinii prinsese regina din greșeală, după ce vizitase o rezervație naturală. Chiar și după ce mașina a plecat, albinele loiale au urmărit-o, provocând haos în trafic. În cele din urmă, o echipă de apicultori a fost chemată pentru a îndepărta roiul în siguranță și a reuni regina cu colonia ei. Pe măsură ce noroiul zboară pe casca unui motociclist de off-road, aceasta se acoperă cu murdărie și reziduuri, făcându-l să își piardă imediat echilibrul. Pentru a evita această problemă, piloții de motocross atașează o sfoară de cască. Când trag de ea, viziera frontală trece printr-o perie de curățare și revine pe ochelari, restabilind instantaneu vizibilitatea motociclistului.